Pe așa, dar dă-te mai aproape, mă, pulă, că nu se vede. Cum mai aproape, mă, pulă? Pune-ți buza acolo pe el. Mai la națul tău. Ia ține așa, pe frunte puneți. Ia tot. Parică, ai văzut în viața ta atâția bani. Să-ți bag pula în gură, dar cine ți le-a dat? Uite, mă duc și fac spargere să-i aduc bani. Să dai mare țiganul. Pula să-mi mânce de țigan. Dau spargere să-i aduc lui bani. Uite, nu știu cum să le aranjez, vedeți? Uite, domne, ia. Na, ce să fac cu ei? De-astea, pe de-astea... Da, așa, stai așa. Astea nu știu decât îs Florin, că eu nu știu la bani. Stai că nu pe aia am vrut să, pe asta. Pe asta? Aha. Stai să-ți arămă și... Nu, uite și asta, să nu zici, na. Astea să le dau ție. Dacă vrei, dacă nu mă duc să fur pentru tine. Aici, uite ce am aici, frate. Stai așa, oțelă, stai așa, oțelă, să vedem. Ia așa cum făceai guță, știi? Așa, Florine, ha? Ce zici tu? Dar vezi, așa să, știi? Așa. Ha? Ce zici? Îți blindat, frate, uite. Îmi fac covor de bani, domne. Vezi? Uite. Nu, mai năcăjit, oțelă și eu. Dar uite-te aici așa, uite. Nu știu ce să fac cu voi, fraților. Uite. Țiganul, mă! Uite. Că așa ceva n-am văzut în viața mea, doamne, uite. Curbanii pe mine. Ai de pula mea. Ce-mi place. Vezi că e număr și să nu fie toți, apoi ce-ți dau? Uite. Și pe supa, dar nu mă interesează, că nu mai întrebă. Dar nu, ele dau la Florin. Mă duc să...